Pe vremea când uriașii și oamenii trăiau împreună, existau 3 frați, căutători de comori. Într-o zi au plecat fiecare pe drumul lui să găsească comora din munții Apuseni. Vâlva comorii, vrăjitoarea ce păzea comorile din munții Apuseni, i-a transformat în stane de piatră. Astfel, cei 3 frați nu s-au mai putut întoarce la casele lor. Însă, pe unde au călcat, potecile s-au transformat în râuri și astfel au luat naștere cele 3 crișuri. Fratele cel mare, care era mult mai iute și mai arțăgos, a dat naștere crișului Repede, pe malul căruia, iată, ne aflăm. Sunt Mihai Moiceanu și împreună cu Andrei Aci vom încerca să găsim comorile din defileul crișului Repede. Bună ziua, Andrei! Spune-ne ce faci tu aici? Bună, Mihai! Bine te-am găsit! Meseria mea aici implică, în primul rând, grija pentru natură, mai apoi grija pentru oamenii locului care trăiesc în armonie cu natura. De asemenea, mă ocup de protejarea speciilor de plante și animale care trăiesc în această zonă. Crezi că pe parcursul defileului crișului Repede vom găsi ceva comori de care tot se povestește? Sunt absolut sigur de asta. Bun, în cazul ăsta, hai să mergem. Haide! Colectând apele din munții Gilău, Vlădeasa și Pădurea Craiului, crișul Repede își croiește drum către câmpie, trecând prin defileul ce-i poartă numele. În amonte, la intrarea în defileu, crișul Repede face un meandru larg. Ne-am oprit să-l cercetăm. Suntem pe dealul Simionului, vis-a-vis de peștera Unguru Mare, acolo unde crișul intră în defileul care poartă numele. Andrei, ce ne poți spune despre locul în care ne situăm? În locul în care ne aflăm acum, în 1986, a fost descoperită o cetate tracică de tip Pinten-Barat, care se întindea până la malul drept al crișului Repede, aici în spatele nostru. Rolul acesteia era de a controla comerțul ce se făcea cu pluta pe criș, cu sare sau piese din bronz. Putem spune că este una dintre comorile crișului Repede? Putem spune de-a dreptul că e o comoară ascunsă a crișului Repede, pentru că aceasta se află sub noi în acest moment. Și probabil urmează să fie scoasă la lumină de către arheologi. Bun, în continuare să mergem să descoperim și celelalte comori. Traversăm podul suspendat peste apele învolburate ale crișului, ajungem pe malul stâng și intrăm într-o peșteră cu importanță istorică, dar și geologică. Iată-ne în peștera Unguru Mare. După ce am trecut de acest imens portal care se află în spatele nostru, ne aflăm aici ca să descoperim comorile din peștera Unguru Mare. Andrei, care sunt comorile din peștera Unguru Mare? Cea mai importantă comoară a acestei peșteri este faptul că a fost locuită din cele mai vechi timpuri. Începând din Neolitic, oamenii, când mureau, erau incinerați, iar mai apoi erau redați Mamei Pământ. Ce înseamnă cultul Mamei Pământ? Cultul Mamei Pământ reprezintă faptul că cenușa celor incinerați după moarte era depusă în cele mai adânci galerii ale peșterii. Spune-mi, Andrei, care este o altă comoară a peșterii Unguru Mare? O altă comoară a acestei peșteri este crisitul, un mineral alb lăptos sub formă de pastă care poate fi găsit doar aici. E unic în lume și se găsește doar în această peșteră. Înseamnă că avem de-a face cu o comoară într-adevăr valoroasă. O adevărată comoară, a spune. Pornim în aval să explorăm în continuare defileul. Tot pe malul stâng, la baza unui versant abrupt, un curent de aer ce iese din pământ ne atrage atenția. Iată, suntem în fața unei noi peșteri din defileul crișului Repede. Andrei, unde suntem? Ne aflăm în fața intrării peșterii Vântului. De ce se numește peștera Vântului? Peștera este specială datorită faptului că are acest curent de aer care iese din ea. Acest curent de aer este datorat schimbului de presiune dintre aerul rece din peșteră și aerul cald de afară. Peștera este una speoturistică, adică se poate vizita de către turiști doar cu ghid specializat, pentru că în același timp este o rezervație științifică
iar accesul este limitat. Cu atâtea minunății subpământene, peștera Vântului este cu adevărat o comoară a defileului Crișului Repede. Scăpat din strâmtoarea stâncilor, Crișul Repede iese în depresiunea Șuncuiuș. Fostul golf al unei mări preistorice este acum vatra comunei Șuncuiuș, unul din punctele de acces în defileu. Urcăm pe marcaj punct galben către creasta Cocoșului pentru a avea o perspectivă cuprinzătoare asupra defileului. După ce a străbătut depresiunea Șuncuiuș, Crișul Repede intră în porțiunea cea mai sălbatică a defileului care îi poartă numele. Împreună cu Andrei suntem aici sus, pe creasta Cocoșului, ca să vă explicăm cum au luat naștere defileul Crișului Repede. Aș începe cu faptul, interesant de altfel, că ne aflăm pe un fost fund de mare, o mare mai puțin adâncă, care se întindea peste toate aceste ținuturi. Calcarele pe care le vedem în jurul nostru sunt depozite de pe fundul acestei mări. Cu timpul, marea s-a retras, calcarele au ieșit la suprafață, iar mai apoi Crișul Repede, săpându-și culoarul prin depresiunea Șuncuiuș, a penetrat blocul de calcar și a format acești pereți pe care îi vedem noi, adâncindu-se în albie. Andrei, spune-mi un pic care este geneza calcarului din această zonă. Calcarele pe care ne aflăm acum s-au format prin depunerea de-a lungul anilor a scheletelor de crustacee pe fundul fostei mări care a existat aici. Deci, practic, exista o mare caldă aici, din moment ce erau foarte multe crustacee. Da, era o mare călduță care a favorizat, practic, formarea acestor calcare. De ce putem considera că defileul Crișului Repede aici are zona cea mai sălbatică? Caracteristica principală a acestui areal sunt acești pereți înalți de calcar, foarte greu accesibili, îmbrăcați în vegetație. Practic, fauna și flora se poate dezvolta într-o oarecare pace și armonie în această zonă. Cum poate fi vizitată de către turiști această zonă a defileului Crișului Repede? Cel mai facil, dacă mă întreb pe mine, ar fi să te urci în tren la Șuncuiuș, să te dai jos la vadul Crișului, admirând defileul de pe geamul trenului. Dar, pentru amatorii de drumeție, există o serie de poteci marcate, atât pe sus cât și pe jos, care străbat defileul. Revenim pe malul Crișului Repede pentru a continua străbaterea defileului. Poteca turistică urmărește cursul râului pentru a explora spectacolul pereților de calcar și a vegetației sălbatice. Am intrat în defileul Crișului Repede. Suntem în albia majoră a râului și iată, suntem înconjurați de foarte multă vegetație. Andrei, ce ne spui de tipul acesta de karst? Da, e foarte interesant pentru că România a rămas una din ultimele țări din Europa unde mai avem karst împădurit. Acest lucru este foarte important pentru continua formare a peșterilor și pentru funcționalitatea acestui karst, dar totuși și karstul favorizează dezvoltarea unor habitate de pădure foarte interesante, cum ar fi pădurile dacice de fag, în care putem întâlni arbori de până la 120 de ani vechime și în același timp avem și o asociere de stejar cu carpeni și paltini de munte. Ceea ce este caracteristic pentru această zonă sunt o multitudine de plante mediteranene. De ce sunt atât de multe plante mediteranene în zonă? Da, întrebarea este foarte pertinentă datorită faptului că avem acești pereți albi de calcar care ne înconjoară. Aceștia favorizează practic încălzirea peste măsură, ca să zic așa, a climei din zonă. Clima, cu un caracter submediteranean, permite dezvoltarea unui număr de specii iubitoare de căldură. Dedițelul, migdalul pitic, stejarul pufos se remarcă printre aceste plante ce se găsesc aici, în arealul cel mai nordic. După ce am parcurs o bucată din defileul Crișului Repede de-a lungul terasamentului căii ferate, iată-ne ajuns la halta Peștera, în dreptul peșterii de la Vadul Crișului. Aici este unul din locurile de acces în aria protejată defileul Crișului Repede și așa că ne-am gândit să vă povestim câte ceva despre impactul pe care turiștii îl au asupra mediului. Andrei, te rog să ne spui care este impactul și cum ar trebui să se comporte
turiștii atunci când ajung într-o arie protejată cum este cea de față? Orice turist, când ajunge într-o arie protejată, în primul rând ar trebui să aibă grijă de natură. De aici pleacă totul. Cum am putea să facem chestia asta e destul de simplu. În primul rând să ne luăm deșeurile, să le ducem la punctele special amenajate unde ele pot fi aruncate. În al doilea rând să respectăm potecile marcate care sunt în această arie protejată, să nu ne abatem, să creăm alte poteci. În al treilea rând să încercăm să respectăm natura nedistrugând-o, adică netăind arbori, nerupând florile protejate din acest areal și foarte, foarte important să nu deranjăm fauna. Din punctul meu de vedere e unul dintre cele mai importante lucruri. Să ne deplasăm cât mai în liniște pe traseele turistice și în același timp, dacă vedem de exemplu un cuib de pasăre, să-l lăsăm acolo unde e, să admirăm natura la ea acasă, de fapt. După ce am traversat apa Crișului pe pod, iată ne ajungi în fața peșterii de la Vadul Crișului, o peșteră care putem spune că este o altă comoară a defileului Crișului Repede. Andrei, aș vrea să-mi spui în primul rând cum se formează peșterile. Peșterile iau naștere prin pătrunderea apei în fisurile masivului de calcar, lărgindu-le cu timpul. În acest fel se formează atât peșterile cât și avenele ca fenomene ale endokarstului. Înțeleg că pătrunzând prin fisurile calcarului, apa îl dizolvă și lărgește practic aceste fisuri, transformându-le în galerii și în spații foarte mari, în săli ample. Exact, contează foarte mult debitul apei din masivul de calcar. Este un fenomen foarte interesant, practic este o reacție chimică dintre apă și calcar care determină apa să lărgească aceste fisuri. Am putea spune că peștera de la Vadul Crișului este o comoară, dar care este de fapt comoara din peștera Vadul Crișului? Ai dreptate, peștera Vadul Crișului este o comoară datorită faptului că aici se întâlnesc o serie de microorganisme endemice, adică întâlnite doar în această peșteră. În anii 1900, savantul Emil Racoviță a fost aici să facă cercetări științifice după ce a pus bazele biospeologiei ca știință, biospeologia fiind o știință inventată chiar de el. Un alt aspect care ne interesează atunci când vizităm o peșteră este impactul pe care vizitatorii, turiștii l-au asupra peșterii. Ce ar trebui să știm atunci când vizităm o peșteră? E foarte important, în primul rând, să știm că peșterile sunt ecosisteme extrem de fragile. Ele au un microclimat propriu în care se dezvoltă aceste organisme despre care vorbeam. Totodată e foarte important când vizităm orice peșteră, și aici nu mă refer doar la peșterile vizitabile cu ghid, să respectăm o serie de reguli, să pășim chiar cu atenție în peșteri, datorită faptului că am putea să distrugem stalactite sau stalagmite care sunt la rândul lor foarte fragile. Totodată e important să nu lăsăm deșeuri în peșteri când le vizităm și la fel de important este să protejăm fauna cavernicolă. Aici mă refer în primul rând la lilieci, care își fac colonii în aceste peșteri și care sunt foarte sensibili la interacțiunea cu omul. Peștera de la Vadul Crișului este o peșteră activă, adică prin ea curge un pârâu care, la ieșirea din peșteră, a format un platou de tuf calcaros, datorită depunerii calcarului aflat în exces în apa acestuia. De pe acest platou, apa cade în Crișul Repede, formând o cascadă despletită în două fuioare. Suntem în mijlocul unei foarte frumoase păduri de Foioase. foioase, aici în defileul Crișului Repede. Care este până la urmă rolul pădurii într-un ecosistem de acest tip? Pădurea are mai multe roluri în acest caz, toate la fel de importante. În primul rând, creează un microclimat local care ajută și alte specii de plante să se dezvolte. În al doilea rând, este casă pentru toate viețuitoarele de aici, pentru speciile de faună în primul rând, care trăiesc în aceste păduri, de exemplu mistrețul sau căpriorul. Și nu în ultimul rând, este foarte important rolul pădurii pentru om, adică de recreere. Noi când ne plimbăm prin pădure ne simțim bine. Defileul Crișului Repede
este o zonă în care drumeția se practică cu întreaga familie. De la mic la mare, natura se gustă în felurite moduri, iar potecile tematice ajută la o mai bună înțelegere a zonei. Ne aflăm în defileul Crișului Repede, în drumul către peștera de la Vadul Crișului. Ne-am întâlnit cu Paul Iacobaș, un îndrăgostit de natură din Pădurea Craiului. Ce te-a adus aici, Paul? E o zonă predilectă pentru plimbări frumoase în natură și ușoare, de-aia vin cu familia des aici pentru că oferă absolut tot ce îmi doresc, de la trasee de drumeție, peșteri turistice accesibile tuturor, până la trasee de bicicletă, rafting, escaladă pentru cei mai aventuroși sau mai puțini și, nu în ultimul rând, o mulțime de alte posibilități de petrecere a timpului liber, o mulțime de trasee pentru toate gusturile. Aproape de ieșirea Crișului Repede dintre pereții defileului, o arcadă mare de peșteră, aflată în partea dreaptă a râului, ne atrage atenția. Andrei, ne aflăm în gura peșterii Casa Zmăului. Aici unde se găsește o comoară, dar poate ne explici tu ce fel de comoară. De data aceasta, comoara nu e aurul, ci sarea, sare care era extrem de prețioasă în secolul XIII, când a fost construită vama sării, de altfel, lângă care ne aflăm acum. Sarea era adusă cu plutele de la Huedin, unde acestea erau construite, iar mai apoi lansate pe Crișul Repede către Câmpia Panonică. Aici, în punctul în care ne aflăm acum, erau vămuite, iar peștera era folosită ca depozit. O ultimă privire aruncată peste hăurile defileului Crișului Repede, de sus, de la înălțimea stâncilor. Iată-ne aici pe ultima stâncă mare înaltă din defileul Crișului Repede, deasupra Căsei Zmăului. Practic de aici Crișul, după ce scapă din strâmtoarea defileului, își continuă parcursul în depresiunea Vad Borol. Ce crezi? Am găsit comoara pe care o căutam? Ne aducem aminte că la începutul filmului vă povesteam de cei 3 frați care au plecat în căutarea aurului în munții Apuseni. Parcurgând defileul Crișului Repede împreună, am constatat că nu aurul este comoara pe care o căutăm, ci natura, prin bogăția ei extraordinară pe care o găsim aici, în karstul din Pădurea Craiului. În cazul acesta, considerăm că misiunea noastră în căutarea comorilor este îndeplinită. Îți mulțumesc pentru acest parcurs minunat împreună și să ne vedem cu bine la o altă căutare de comori. Vâlva comorii, vrăjitoarea, țineți minte, la începutul filmului povesteam de ea. Cred că în realitate era o zână bună, care a vrăjit aceste meleaguri și le-a dat comori de care să se bucure generații întregi de iubitori de natură.